fost la țară, mi-am adus niște legume din solar, așa că vreau să vă arăt cum procedez eu ca să nu mi se strice în frigider. Ardei capia și ardei gras, mi-am mai adus ceapă de la țară. După ce am spălat aici, mă pus să tai cubulețe. Mergeam mai repede dacă aveam o chestie din aia de tăiat cuburi, dar așa, oricum, fac eu. După ce am tăiat ardeii și gogoșarii cuburi, am nevoie de niște pungi pe care le-am luat din Kaufland. Acestea cu fermoar. O să pun aici gogoșarii. Pungile astea pe care le-am sunt de 3 litri, dar sunt și de 1 litru jumate, dacă vreți să vă luați. O să închid, o să strâng aici ca să iasă tot aerul. Deci, așa arată punga mea la final. O să așez frumos în congelator, dar înainte de asta vreau să vă arăt niște pungi cu morcov și cu ardei pe care am de dățile trecute. Mărar, pătrunțe, morcov și ardei. Deci acestea sunt foarte ok atunci când faceți o ciorbă sau mâncare, dacă nu mai vreți să pierdeți timpul în bucătărie. Vă rog să lăsați în comentarii cum vi se pare ideea mea și dacă vreți și voi să o încercați.